Foșne de copaci. Siduri de ramuri. Glasuri de păsărele. Privesc adesea vidul cerului albastru. Îl privesc cu speranță. Voi știți? Voi știți? Părinții mei, că eu sunt acum un alt om, mai trist și decepționat de multe lucruri. Mamă, tată, pe cine să rog? Cum să implor? Să-L rog pe Dumnezeu prin voi, părinții mei, pentru o fărâmă de fericire, o bucățică de iubire, de bucurie. Mamă, mi se pare că te văd. Vii încet spre mine, atât de încet că simt nevoia să te sprijin. Mamă, mamă, stai. Mamă, nu-și cer să te rogi pentru mine. Tu știi și singură câte grijă am eu. Tată, tată, mamă, tată, spuneți-mi, în cealaltă lume, acolo unde sunteți voi, în cer, în paradis, în nori, iubirea mea vă liniștește? Foșne de copaci, ciripiți de păsărele. Ziduri de ramuri. Pietrele voastre. Toate astea sunt mereu în fața ochilor mei. Totul stă ascuns în mine, ca și amintirile voastre. Dar uneori n-aș vrea să mai vorbesc. Uneori aș vrea să tac. Să tac. Și mai ușor ca o flacără, mai ușor ca o boare, aș vrea să alerg, să alerg, să alerg, să alerg, să alerg, să alerg, să alerg. Și să plâng.